Cât timp petrecut în fața ecranului este ok pentru un copil? Răspunsul bazat pe studii medicale te poate surprinde. Sunt Dr. Cristina Bara, medic de familie. Cele mai recente studii și recomandările marilor organizații pediatrice spun astfel: până la vârsta de 3 ani, fără ecrane. În această perioadă, creierul copilului are nevoie de contact uman, conversații reale, joacă și explorare. Între 3 și 5 ani, între jumătate de oră și maxim o oră și ideal conținut educativ sub supravegherea unui adult. Între 6 și 12 ani, maxim o oră jumate de timp recreațional petrecut în fața ecranului, iar pentru adolescenți, maxim 2 ore pe zi. Studiile arată că utilizarea excesivă se poate asocia cu dificultăți de somn și de concentrare, anxietate și iritabilitate sau scăderea activității fizice. 4 semne că timpul la ecran devine problematic: crize când este oprit, iritabilitate după utilizare, lipsa somnului și dezinteres pentru alte activități. Problema nu este doar ecranul, ci ceea ce copilul pierde în viața reală. Copilul tău cât timp petrece în fața ecranului? Scrie în comentarii!